Bună dimineața, frate. Vă pup. Ce vreau să vă spun? Hai să bem prima dată puțină apă. Să bem puțină apă prima dată. Apă rece de izvor. După mine, fetele mor. Măi, oameni. Am fost la grădină. Apă rece. Uitați. Și de apă bună. Dacă ar fi cu miroase ceva, să-i spăl un pic astea, e plină de pământ. E plină. Noi să vedem dacă ghiciți ce e asta. Ia să vedem dacă voi ghiciți ce e asta. Cine știe ce e asta? Cine știe ce e asta? Spuneți-mi în comentarii, vă rog frumos. Ce este acest fruct exotic? Fruct exotic de România. Astea sunt fructele noastre exotice. Da? Astea sunt. O zi superbă. Vai, dar cum miroase. O zi superbă, prieten. Nemaipomenit așa ceva, sincer vă spun. Soare. Un timp așa frumos. M-am încercat puțin cu tata. Mai vrea să fac consolat. I-a spus, bă, tata, la ce atâta lucru? Oricum noi muncim, noi. S-a supărat pe mine. S-a supărat pe mine și mi-a zis, du-te, n-am nevoie de ajutorul tău. Du-te de aici. M-a trimis acasă. Da, aveți dreptate, aceasta este o gulie. Asta este o gulie care o să o curăț frumos, o să tau, o să dau la fete să mânce gulie. Este foarte bună, foarte sănătoasă. Și e bună, e bună. Da, tata foarte nervos cu mine. Am zis că la ce să mai facem încă un solar, pentru că așa ne punem doar pentru noi. Numai tata, la tata îi place, la tata nu îi place să nu fie, să nu aibă, să nu ăsta. Vă dați seama. La om îi place. Și nu pot să lucrez. Acum mi-am dat seama că nu pot să lucrez. Dar nu, ce să zic? Că să pun și eu să-l văd acolo toată ziua, că... Haida. Două n-ai de treabă să trăiască cu el. Tata e un om foarte muncit. Alții n-au muncit atât în viața vieților lor. Eu vreau să-l văd liniștit. Să margă și el să bea o cafea, să una alta. E destul cu ce are în grechină, dar să mai facă încă o solar e prea mult, practic. E prea multă muncă pentru el. Că atât de lurcă sus. Vă dați seama. Asta e. Bine, prieten. Asta a fost. Ce să spun. Ne vedem de seară pe live. O să încerc să fiu la ora 7. Bineînțeles, mai devreme. Sau depinde. O vedem noi. Vă pup dulce. O zi plăcută vă doresc și nu uitați, prieteni, dacă aveți plăcere să dați like și care nu sunteți abonați, vă rog frumos să apăsați pe abonare. V-am pupat!